Excluderea celor doi viceprimari este doar o chestiune de timp și proceduri. Este vorba despre Gheorghe Babalâc, viceprimarul din Scoarța, și Elena Amza, viceprimarul localității Logrești. Cei doi sunt acuzați de conducerea PNL Gorj că au votat de mai multe ori împotriva partidului. Viceprimarul de la Scoarța, mă scuzați, riscă să fie exclus din partid. Deciziile deja sunt luate, mai are o serie de căi de atac vis-a-vis de decizia luată de excludere. Chiar o membra a biroului, viceprimărița de la Logrești, a refuzat în repetate rânduri votarea bugetului alături de Partidul Social Democrat, nejustificat, și acest lucru îl voi pune în discuția biroului politic. Viceprimarul din Scoarța susține că votul său nu a fost unul împotriva partidului, ci a votat pentru cetățeni și în interesul acestora. Gheorghe Babalâc îl crede vinovat pe primarul Cotorlău de toate acuzele care îi se aduc și care sunt acuze mincinoase. Domnul primar, probabil că e frică, se teme de mine, mai am un an până alege și am venit cu că a spus că nu candidez, nu m-a interesat nici postul de primar, nici politica, vreau să ies definitiv în politică. Ce a gândit, dânsul nu știu, dar faptul că... Credeți că domnul primar e vinovat pentru toate aceste lucruri? Da, bineînțeles, da, dânsul, da. A pus totul la cale, premeditat. Dar nu chestia că dacă era ceva, măcar să-mi fi spus în față, nu pe la spate. Da, credeți că susține pe altcineva în locul dumneavoastră? Probabil că mi-a venit cineva în locul meu, normal. Cât privește situația viceprimăriței din Logrești, Elena Amza, aceasta nici măcar nu a luat la cunoștință intențiile liberalilor gorjeni de a o exclude din partid. Odată cu excluderea celor doi membri liberali, aceștia vor pierde și funcțiile de viceprimar din localități.